Suntem la Palais de Bruxelles. Iată ne ajungi și în punctul central al democrației și al liberei exprimări. Suntem la Bruxelles și, în afară de vremea foarte schimbătoare, ne întâmpină o atmosferă relaxată, cu oameni foarte diversi care parcă-și urmăresc nestingeriți scopurile. La prima vedere, toate lucrurile par foarte bine puse la punct în capitala Europei, dar nu la mult timp după ce explorăm puțin împrejurimile, ne dăm seama că există totuși și minusuri. Ce am observat până acum în scurta noastră excursie la Bruxelles este că e un oraș foarte secularizat, iar asta se manifestă prin libertatea de exprimare și un exemplu poate fi chiar trecerea de pieton lângă care ne aflăm și e pictată în culorile curcubeului. Un alt lucru e că nu te simți foarte în siguranță, dat fiind faptul că sunt multe persoane pe stradă care consumă substanțe psihoactive și mulți oameni ai străzii. Dar ce facem aici nu e un vlog de traveling, ci vrem să vă arătăm ce am învățat din experiența noastră în Parlamentul European. European Coalition for Israel, o organizație înființată chiar în Parlamentul European, a dat startul unei serii anuale de conferințe pentru tineri care să învețe să pledeze pentru Israel. Aici am fost și noi invitați și am aflat cum se raportează persoane tinere din 14 țări la situația poporului evreu. Am început seria de întâlniri din cele 2 zile petrecute la Bruxelles cu o cină alături de toți tinerii invitați, pentru că unde se creează legături mai faine decât în jurul mesei. Am avut prin preajmă creștini, atei, iudei, tineri din Olanda, din Germania, din Letonia, din Ucraina, din Israel, cum spuneam, din Chile și din multe alte țări. Dar fiecare dintre ei curajoși și foarte plini de compasiune pentru semenilor. În prezent, Thomas Sandel este directorul ECI, prescurtarea de la European Coalition for Israel, și am avut ocazia să stăm de vorbă cu el chiar în studioul video al Parlamentului. În spatele nostru are loc primul și deocamdată singurul talk show aici în Parlamentul European în care se discută problemele Israelului. Hostul acestui talk show este Thomas Sandel, directorul European Coalition for Israel, și astăzi are loc ediția cu numărul 101. De 12 ani, o dată pe lună, ei transmit de aici, din acest studio, despre nevoile Israelului și situația actuală. I think there's a lot of ignorance today, there's a lot of lack of knowledge, so sometimes anti-Semitism is grounded in a lack of knowledge. How can I, as a non-Jew young person, can fight against anti-Semitism? I think it's just by using our voice. We all have a sphere of influence. For some of us that could be our family, a few friends that we have. For others it's like a whole church, a network of churches. Rebecca și Cristina, tinerele care s-au ocupat de organizarea conferinței European Youth for Israel, ne-au dat câteva insight-uri despre ce urma să se întâmple. I believe the whole cause of, the whole matter of the Jewish people in Israel is first and foremost a European responsibility, because where did the biggest atrocity against the Jewish people happen? It was here, in the most educated, in the most thriving, full of culture, science, all these things. It was here, but this region specifically, despite everything, did the most cruel atrocities towards these people. And what are your expectations for the young people that come to this conference to learn? How will they leave this conference? We expect that they will be encouraged, and they will ask questions, and they will bring knowledge, and they will have some new expertise to share in their communities, in their countries, and they will have already overview how they can contribute and what they can do more. I think we as Europeans, as much as I don't want that we're driven by guilt, I think it's so important that we take this responsibility and make sure that Europe will never again become a region for Jew hate.
O experiență încurajatoare și care ne-a îmbogățit a fost să cerem părerea câtorva membri ai Parlamentului European legat de situația Israelului și cum ne-ar încuraja ei să fim solidari cu acest popor. A fost foarte interesant să discutăm și să intervievăm oameni așa de importanți. Why do you think that so many young people are pro-Palestine among Europe? Today we live in a world in which I think that our generation is hypersensitive. I truly believe this, and I think it's one of the worst diseases that is spreading around the West. I think many of, especially the young people, are not aware whom they are sympathizing with, and that's a great danger. I think that Jewish students are facing an exponential rise of antisemitism on campuses, but not only, also in the society in general. I think that our generation has never seen this rise of antisemitism, has never experienced it. I don't know why they do so. I think it's if 1,000 do it, the next few thousand will follow, without reflecting what is the story behind it. It's very important to be loud on social media and to be present. I'm a very factual person. I think it's very important because truth relies on facts. And if you constantly manipulate everything around it with the importance of feelings, then you diminish the importance of the facts. There are differences in the society. We have all different backgrounds. We have Christians, Jewish people, and so that means there are differences. But we have to, it's really important to live together in the society. And it's just like being loud and not being silent, because I think that the worst enemy of discrimination today is silence. But besides that, as a youngster, I think it's really important to go back to the basics, which is reading. Reading books. Reading, and reading. Information and knowledge is power. To tell you the truth, I have problems in understanding that myself, because I think young people must at least try to take a closer look on what is really going on. And then a crucial word in this respect is let's have respect each other. Conferința s-a desfășurat în cea mai mare parte într-un context restrâns, cu discuții în jurul mesei, unde am putut să punem întrebări și să discutăm cu membrii ai Parlamentului European, precum Jörg Meuthen din Germania, David Lega din Suedia și José Ramón Bauza din Spania, dar am stat de vorbă și cu fondatorii ai unor asociații evreiești, de exemplu European Jewish Association. Ne-a plăcut să aflăm și perspectivele participanților despre problema antisemitismului. În plus, a fost fascinant să aflăm mai multe de la ei despre cultura țărilor din care vin, să îi cunoaștem mai bine și, bineînțeles, să ascultăm așa o diversitate de accente. Hi everybody, I'm from Latvia. I'm from Sweden. I'm from the UK. I'm from Russia, but I live in Italy. I'm from Germany. I'm from the UK as well. From Nederland. From the Netherlands. Hi, in our language is Sveiki or Labdien. Привет and ciao. Hello. Hej på er allihopa. Hello. Hi in my language would be hello. What do you like most about your country? But I think Sweden is quite beautiful. People are close to each other. I think I love people. It's the most important thing, yeah. We've been Israel's most consistent ally ever since it was founded. I'm now urged to say bratwurst and schnitzel, but I very much like our culture. Took the Holy Land from the Ottomans, you know, and although we did commit some atrocities, gear it up for independence as Israel. I'm very proud of that. The simpleness, it's very small and you can reach everything in 2 hours. It's really nice. How do you think that we as European young people can fight anti-Semitism? That is quite a difficult job to do. Yeah, it's really an individual thing. The most important thing is to do something about it, not to stay indifferent, just to be there with Israel. I would say be active on the campuses, on your local campuses. Even if it's difficult to take a firm position in every side of this war, I think it's important to inform ourselves about it. Just try to talk to people, try to discuss why do they think this way, and try to disassemble the facts, well, not the facts, the myths that they actually believe in, which are not true often. I think the biggest challenge is the secular society, that people are more attracted of the things of the world than of the biblical teachings and so on. We can make the difference, I believe this.
La finalul celor 2 zile de conferință am plecat îmbogățiți, cu perspective noi despre lume, despre oameni și cu mult mai multe cunoștințe despre Parlamentul European și despre Israel. Am înțeles cât de important e să nu luăm ca atare informațiile pe care le primim, ci să verificăm totul noi înșine. Iar cel mai important, am învățat că noi, spre deosebire de Cain, care și-a omorât fratele, trebuie să fim cei care veghează asupra fraților noștri.